Wow, câți pești am prins! Salut! Astăzi mergem pe pârâul meu la pescuit, în pârâul care trece pe lângă casa mea. În spatele meu să vedem ce pești o să prindem. O să merg cu plasa ca să ne mișcăm mai repede și o să le dau drumul la toți peștii care îi prind. Haideți cu mine! Acesta este pârâiașul, chiar dacă este foarte mic, sunt foarte multe specii de pește care putem să le prindem. Vă recomand, dacă vă place pescuitul, să le dați drumul peștilor și dacă vi foame de un pește, duceți-vă la o crescătorie sau la un magazin la care este pește de cumpărat. Bine? Bine! Bine! Foarte mulți pești apar. Haideți să încercăm aici, să vedem dacă o să prindem ceva. Acești pești se numesc boișteani și în perioada de împerechere, masculul este cu roșu, ca și cum ar fi un pește de acvariu. Haideți să le dăm drum. Gata, și acum că ne-am dat drumul, haideți să continuăm. Wow, câți pești am prins! Wow! Și aparent avem un boiștean din nou, super mare. Citați-vă cât de mare frumos este. Dacă îl mai știți pe feciorul meu Armin, dar este foarte greu. Hai, Queenie! Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați. Pa, pa!